Întâmplător am aflat, astăzi dimineață, mi-au venit locatarii din bloc, stă în piața Glivița Roșie. Este o femeie bolnavă psihic, cu mari probleme de comportament. Părinții stau în zona aceea în 1 mai. Trăiește o dramă materială, deci nu putea să aibă teancuri de bani în poșetă și în geantă ca să o buzunărească infractori. Domnule Pelican, iată și imaginile. Imaginile, da, cu momentul în care femeia lovită de mașină e ieri am fost consternat. I-am ascultat și acea declarație referitoare la doamna ministru Mariana Câmpeanu. Acest om, probabil că după ce a stat 6 luni acolo în cercetări, cred că are probleme. Și pentru că îl știu dinainte de 89, îi dau un sfat așa amical să se caute, probabil că are probleme. Iar probabil că febra pregătirilor de campanie îi creează realități halucinante. E fără comentarii. Nu vreau să spun decât atât. Puțin respect, domnule Solomon, pentru oamenii pe care îi aveți acolo în urbea Craiovei pe care o coordonați. Puțin respect pentru o doamnă și poate aveți încă timp să vă cereți scuze. V-ar mai salva demnitatea și onoarea, în primul rând, pe care trebuie să o aveți. Dar ce vrea să spună domnul Solomon, doamna Andronescu? Că ce vedem nu e adevărat? Are probleme de comportament. Îmi pare rău că spun lucrurile acestea, dar e revoltător ce s-a întâmplat. Nu știu cine este doamna aceea, dar era întinsă pe caldarâm, era aproape inconștientă și ceilalți îi luau ce avea în geantă și în sacoșă. Și de unde știa că nu avea bani? Domnul primar n-a văzut aceste scene? Da? Sau caută voturile celor care au furat-o pe doamna aceea în situația în care asta credeți că e vorba? Despre asta cred sigur, că este. Pentru că cei de acolo probabil că fac parte dintr-o anumită comunitate care probabil îi acordă sprijin. Păi vii și spui că n-avea bani. De unde știi dumneata? Ai laser invizibil roșu și vezi în buzunar, în loc să spui poliția pe care o coordonezi cea locală să facă, chiar dacă să luăm bani, filmul. Chiar dacă n-avea bani, nu i-a împiedicat pe acei oameni să caute, să vadă dacă are bani, nu? Categoric. Dar îi lua de pe film și localiza imediat, îi vedea și au fost găsiți între timp au fost găsiți astăzi. Da. Voturi cu orice preț, cu prețul fără unei abordări care este halucinantă, nu mai are ce căuta. O să-i servească sau o să-i deservească? Cred că o să-l bată doamna Olguța Vasilescu, de o să-l asculte cu urechea, pentru că e într-o cădere liberă, dar este îmbibat de putere și, vă spun, la mulți oameni politici, gena, numită paranoia, e sub control. La mulți oameni nu e sub control, e în evoluție. Nu știu în care caz se află domnul Solomon. Da, oricum o reacție absolut revoltătoare. Primarul Craiovei încearcă să ne explice că ce vedem noi acolo nu este adevărat și că oricum femeia ar avea anumite probleme psihice, ceea ce oricum nu este real.